Salut, prieteni, și bine v-am găsit din nou pe canalul meu de YouTube. Vă rog să vă abonați dacă încă nu ați făcut-o. Lecția numărul 8. Astăzi nu vom vorbi despre verbe, despre conjugarea acestora sau despre gramatică, ci despre altceva la fel de interesant și de important. Și anume vom vorbi despre părțile corpului și organele corpului. În germană, die Körperteile und die Körperorgane. Să trecem la treabă. Să începem cu părțile corpului. Die Körperteile. Vă rog foarte mult să încercați să le învățați cu articolele în față, așa cum le-am scris. Aceasta vă va ajuta foarte mult să cunoașteți genul cuvântului atunci când le veți folosi într-o propoziție. Ok, să începem. Der Kopf, capul. Das Haar, părul. Die Stirn, fruntea. Das Ohr, urechea. Das Auge, ochiul. Das Gesicht, fața. Die Nase, nasul. Der Zahn, dintele. Der Mund, gura. Der Hals, gâtul. Die Schulter, umărul. Der Arm, brațul. Die Hand, palma. Der Finger, degetul. Die Brust, peptul. Der Bauch, burta. Die Hüfte, șoldul. Das Knie, genunchiul. Das Bein, piciorul. Der Fuß, talpa. Der Zeh, degetul piciorului. Nochmal, încă o dată. Der Kopf, das Haar, die Stirn, das Ohr, das Auge, das Gesicht, die Nase, der Zahn, der Mund, der Hals, die Schulter, der Arm, die Hand, der Finger, die Brust, der Bauch, die Hüfte, das Knie, das Bein, der Fuß, der Zeh. Ați putea încă o dată să ascultați și să repetați împreună cu mine. Asta vă va învăța să pronunțați cuvintele corect. Acum să trecem la organele corpului. Die Körperorgane. Nu sunt toate organele aici, dar sunt cele mai importante. Cele pe care aveți nevoie să le folosiți într-o conversație sau când mergeți la medic sau în orice alt caz. Deci, das Gehirn, creierul. Die Schilddrüse, glanda tiroidă. Die Lunge, plămânul. Das Herz, inima. Die Leber, ficatul. Der Magen, stomacul. Die Blase, vezica urinară. Der Dickdarm, intestinul gros. Der Dünndarm, intestinul subțire. Die Niere, rinichiul. Încă o dată. Nochmal. Das Gehirn, die Schilddrüse, die Lunge, das Herz, die Leber, der Magen, die Blase, der Dickdarm, der Dünndarm, die Niere,
Vă mulțumesc foarte mult de atenție. Nu uitați să vă abonați. Auf Wiedersehen!